Salut, Average Gameri! Dacă sunteți fani Pokémon ca mine, câteodată se poate să vă simțiți că nu aveți content nou, nu știți la cine să vă mai uitați, nu știți la ce video să vă mai uitați, așa că eu am venit aici să vă prezint câțiva content creators, să vă dau o idee, poate descoperiți pe cineva nou. În primul rând, îl avem pe A-Drive. A-Drive este unul din primii creatori de content Pokémon la care m-am uitat vreodată. Are foarte multe serii pe YouTube-ul lui în care face Nuzlocke-uri, Cage Lock-uri, Shiny Locks, Monotype Runs, o tonă, o varietate foarte mare și se joacă și jocuri de bază și ROM hacks. De asemenea, îmi place că are un simț al umorului potrivit pentru toate vârstele și este amuzant să îi privești videourile, chiar dacă poate, de exemplu, vrei să le lași pe fundal. Pe locul 2 îl avem pe Smallant. Smallant este un creator de conținut foarte popular în momentul de față. El se joacă tot ce înseamnă ROM hack greu. El se joacă Kaizo Iron Man, în curând sunt sigur că o să se joace și Super Kaizo Iron Man, a jucat Emerald Kaizo, mi se pare că a jucat și Run and Bun, corectați-mă dacă greșesc. Are foarte multe cunoștințe despre cum să joci Pokémon într-un mod mai competitiv atunci când jocul este împotriva ta și când este foarte greu. Pe locul 3 îl avem pe Shady Penguin. Shady Penguin este destul de asemănător cu A-Drive. Eu personal l-am descoperit puțin mai târziu, deci nu știu atât de multe despre el, dar are cam același conținut cum are și A-Drive. Și cu glume, și cu povești noi, ROM hack-uri noi. Pe locul 4 îl avem pe Pichal sau Pokémon Challenges. El este cumva puțin mai diferit decât restul, în sensul că, da, a jucat foarte multe ROM hacks grele, da, a jucat jocurile de bază Pokémon, dar în ultima vreme a început să își schimbe conținutul spre ceva care spune o poveste. Videourile lui sunt foarte bine editate, foarte mult editate. Nu are pur și simplu gen hai să ne jucăm ăsta, episodul 1, 2, 3, 4 și așa mai departe. Are 20 de minute sau jumătate de oră despre o temă și o ia în detaliu și are efecte frumoase și are editorii pe treabă și thumbnail-urile mișto. Și cam atâta despre el. Iar la numărul 5 o să mă menționez pe mine, shameless plug, știu. Eu sunt nou în comunitatea de Pokémon Nuzlocke. Am jucat pe stream Pokémon Y, am făcut hardcore Nuzlocke la el și l-am terminat. Acum suntem în mijlocul ranului de Renegade Platinum. Check me out! Eu sunt Average Gamer Bog și ăsta a fost mesajul meu. V-am salutat!